Alo, iubi, ce faci? Eu am ajuns, să știi. Da, de vreo sfert de oră. Te aștept, aștept. Nu te grăbi, te rog frumos. Bine, pa, pa. Iubi! Seara nu putea să fac acasă? Să duc acasă? Doriți să comandați ceva? Nu vă spărați, comanda. Comanda dumneavoastră. Ți-am lăsat-o pe mail, dă! Pe bune? Pe bune, frate? De ce ai dat la gloaia? A? Hai, mă, iubi! Pentru mine? Domnule cerul meu mic, vino să te pup! Băi, să vă zic eu cum stau lucrurile, băi. Știi că se zice că stai... Da, mă, care mai e? Nu mai beau eu. Băi, omul beat și copilul spune adevărul și vă spun care e adevărul. Băi, ăsta, și trebuie să recunoști și tu, băi, ascultă la mine, uite la, băi, uite la mine. Ăsta e condus de femeie. Băi, vă rog frumos. Bă, du-te, bă, că nu-i deloc așa. Băi, tu ești... Bă, eu sunt bărbatul în casă. Bă, lasă. Bă, eu domni femeia. S-am bătut. Tu... Bă, Adică, stai. pe tine te conduce femeia, nu poți să spui tu mie. Bă, du-te, bă, dai. Stai că mă sună la... De la... Păi avion, bă. Bă, taci. De unde trebuie să nu văd eu? De la lucru, șef. Bă, lasă. Care de la părut cu mine că e nevastă? Eu. Care de? Bă, nu. Ia să dați. Du-te, bă, dai. Băi! Bă, voi sunteți proști la cap. Bă, vezi, Fratele meu, nu! Bă, Fratele Știi nostru, cum e? trebuie să-l credem. Bă, știi? Nu. Bă, voi sunteți proști. Da, mă, iubi, da. Da, sunt cu băieții. Hai că sunt... Nu s-a îmbătat nimeni. Da, suntem bine. Vin... Da, n-a fost nimic, nu. Nu s-a întâmplat nimic, da. Dar nu mai urla așa, pe bune. Hai că vin repede, nu mai stau. Bine, pa. Vin. Știi că mi-ești dragă. Eu cred că fac casă cu tine. Și asta înseamnă că mă ceri? Du-te mrână la vacă că vorbim pornă. Hai, du-te.
Ascultă, fată, și ce mi-a plăcut la tine? Că în primă fază nu ți-ai bătut joc de mine, dar nu vreme încoa. Nu te mai interesezi și din această cauză sunt sigur că o să-mi casezi. Yo, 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 yo! Iariticii 2014! Yo, yo, yo! Ascultă, tu nu mă intimidezi și orice îți-aș face de la tine în ocazie, nu ai decât să încerci. Nu mă cuprind cu teama, nu ai cum să mă apuci, știi că te va rupe mama! Yo, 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 yo! Știi că te va rupe mama! Am mâncat, oprește. În ocazie, nu ai decât să încerci. De ce ai dat la gloaia? A? Bă, retardația! Bă, care retardația din tren! Stai să nu mi se vadă unghiul. Nu, ăla. Fui poză. Că acasă. Zice și mie cineva asta? Stai așa. Nu e bun gestul. Ba da. Hai cum zice Mădălina extra. Auzi, fă? Tu și că mi-ești simpatică. Du-te, fă, și jână la vacă că vorbim pe urmă. Nu. A, și Adrian mai stă. A, încă puțin.